O comună din nordul Moldovei a devenit subiect de discuție după ce primarul a decis să umple ulițele cu bănci vopsite în culorile naționale. Edilul spune că vrea prin acest gest să le facă educație patriotică tinerilor. Situată la 20 de kilometri de Botoșani, comuna Leorda se confruntă cu o lipsă acută de locuri de muncă, dar și cu o infrastructură deficitară. Cu toate acestea, primăria a făcut o prioritate din vopsirea mobilierului stradal în culorile naționale. Normal, cu drapelul țării, cui nu ar place. Cui nu i-ar place treaba asta? Îți spune că pentru cei care nu poate, na, mai stau și ei să odihnesc ce ar să facă. Frumoase, bine, acum mai trebuie înnoite, mai trebuie. Da, e frumos la noi în Leorda. Uite, domnul primar a făcut o deasă cu miză și o primărie frumoasă. E frumos, ce să zicem. Paveli, tot frumos. Poftim băncile. Autoritățile spun că vor să-i educe pe oameni în spiritul național. Sunt oameni în vârstă care mai iese la o discuție, stau așa, mai așteaptă, privesc natura. Dacă nu am fi români, nu am respecta drapelul României. Lucrările de reabilitare a vechilor bănci au durat aproape o vară întreagă. În total, la Leorda au fost montate 202 bănci și 101 coșuri de gunoi, ceea ce a devenit un record pentru așezare rurală, căci s-a ajuns practic la o bancă pentru fiecare 10 locuitori.